Da, fraților, vom merge să ne plimbăm. Cu bicicletele acum plecăm și da. Băieții aici pregătiți și mergem. În alb face și el vlog. Da, fraților. Filmare în filmare. De fapt, frate. Îi dăm. În... Dar și ăsta e destul de bun. Merge pe câmp să ne plimbăm. Fraților, am pus acolo pe YouTube, într-un fel de TikTok de YouTube, giveaway, la 1000 de abonați, dau bicicleta mea gratis. Da, fraților, vom merge pe la SMT-ul la deal. Mă scuzați dacă se mișcă așa ca telefonul, dar nu pot să țin mâna dreaptă și cu o mână să conduc, cu o mână să filmez. O vom lua la deal și o vom lua pe la SMT și o să venim pe partea aia la altă și o să coborăm pe la o femeie la vale, da. Da, o să revin când suntem direct la SMT-ul. Da, fraților, am ajuns la SMT-ul. O vom lua pe câmp, pe un drum de nisip. Și da. Uitați ca să nu vă mint. Ha? Uite, o să vă arăt și semnul de la grumeză, să nu credeți că vă mint. Uitați aici SMT-ul. S-a căzulat. SMT-ul. O să luăm pe drumul acela de nisip aici. Da, fraților, Ștefan cu Ionuț. Li s-a stricat bicicleta lui Ionuț. Aici la de morcuț, nu știu. Așa arăta, dar nu pot. Da, vom reveni când vom pleca. O vom lua pe drum și... Da, fraților, acum plecăm. Am de-abia rezolvat treaba lui Ionuț cu bicicleta. Și vom merge acum și plecăm. Revenim când plec. Da, fraților, o vom lua pe aici? O lua pe aici. Mă scuzați că tremură, dar nu ce faci. O să filmez așa cum este, băieții. Filmează și băieții acum fix în acest moment. Voi vorba pe mai greu. Și da.